Aceasta este ultima generație de pui. Din ei am selectat deja câțiva care au plecat în acvariu mare. Erau un pic mai dezvoltați decât aceștia și o să vă arăt cât de mare era diferența. Toți puii ăștia sunt fătați la diferența de 30 de zile între ei. Așa. Chiar dacă au primit aceeași mâncare, au avut aceleași condiții, factorul genetic a fost foarte, foarte important. După ce am văzut puii mici, ne uităm la această cupoaică, la acest mulineț de pe jos bicolor, așa, și mai sunt încă câțiva pui care au fost mult mai dezvoltați decât restul puilor și pe care i-am selectat din vreo 200 de pui, cred că sunt vreo 10-12 pui, pe care o să-i opresc. Acesta este cel mai mare dintre ei, un mulinesc care este de 3-4 ori mai dezvoltat decât frații lui. Ăsta e principiul după care eu îmi opresc pui. Asta în situația în care nu urmăriți altceva, de exemplu, eu știu, ceva voalat sau anumită culoare deosebită sau altceva, da, în situația asta. Dar dacă mergeți pe principiu că lotul de pui, să zicem eu, uniform, toți sunt mulinezi bicolori, de exemplu, vă alegeți exemplarele cele mai mari, cele mai frumoase. Se vor dezvolta mai repede, vor crește mai repede, vor face pui mai repede, vor transmite niște gene mai bune generațiilor următoare. Așa că e foarte important, după părerea mea, să alegem cele mai frumoase exemplare, care se dezvoltă cel mai rapid și sunt cele mai sănătoase. Nu are rost să oprim un exemplar rămas în urmă. Am aici în acvariu o fetiță de gup care a rămas din generația ei mai mică. Surorile ei deja au făcut pui, au o primă generație de pui și ea arată ca un pui de 2 luni, deși are 6 luni. Este un exemplar care nu trebuie oprit și în niciun caz nu trebuie opriți pui din ea mai departe, pentru că nu prea are ce să transmită. Cam ăsta este principiul după care eu îmi aleg exemplarele pentru noi, pentru reproducție. Secretul care este? Cu cât aveți mai mulți pui, cu atât aveți din ce să vă alegeți. Exemplare mai frumoase, mai bine dezvoltate, mai sănătoase. Eu, pe principiul ăsta, m-am bazat. Întâi faci cantitate și după aia începi să faci calitate. Vrei o culoare anume, vrei ceva anume, îți alegi exemplarele frumoase, sănătoase și după aceea încet, încet încep să lucrezi cu ele. Nu iei, de exemplu, niște exemplare deosebite, dar care îți rămân mici, se dezvoltă foarte greu și tot așa. Nu, prefer varianta aceasta pentru că mi se pare mult mai ok. Că am mulinez bicolor, de exemplu. Să zicem că acest mulinez care se dezvoltă foarte bine va fi băiat. Fetițele de mulinez negru sau sidef o să le bag cu el. În 2-3 generații vor scoate niște mulinezi bicolori foarte frumoși și cu gene foarte bune. Nu? Decât să iau numai mulinez bicolori și să zicem iau, cumpăr niște exemplare care se dezvoltă foarte, foarte greu și cum arată acesta la 2 luni, ajung cu ele la 6 luni. Că nu s-au dezvoltat, ci au rămas în urmă și tot așa. Cam atât astăzi. O seară frumoasă tuturor!